Și tot cu foarte bine. Avem și pe Rădulescu Claudiu Florin. Este dezavantajat din cauza numelui, da? Mulțumesc frumos pentru floare. Diplomă din partea din partea școlii cu calificativul foarte bine. A participat la Euroșcolarul și a luat locul al doilea, da, cu 91 de puncte, uite aici locul al doilea. La concursul Olimpicii Cunoașterii la secțiunea Limba Română și-a luat locul al doilea cu 112 puncte. La matematică, tot la Olimpicii Cunoașterii, și-a luat locul întâi cu 118 puncte. Și la cultură generală, locul întâi cu 118 puncte. Felicitări, Florin!